Ce semințe de castraveți productivi folosiți? Întreabă cineva în comentarii. Știm că este o mare problemă castraveții care fac multe flori și rod mai puțin. De aceea, pentru a elimina această problemă, alegem castraveți partenocarpici care au doar flori femele și astfel reușim să avem și o producție sporită. Puteți alege castraveții de tip cornișon prute F1 sau Dorna F1 de la hectar. Toate semințele de castraveți menționate sunt timpurii și se pretează atât pentru solarii cât și pentru grădini. Pentru germinarea mai rapidă a semințelor, a tuturor semințelor, nu doar a castraveților, folosiți biostimulatorul albit, 2 ml de albit într-un litru de apă și înmuiem sau stropim semințele. După germinare, pentru stimularea rădăcinilor, folosim îngrășământul Starter Turbo Root 25-30 de ml la 10 litri apă. Aici poți adăuga și 2 ml de albit. Salvează videoclipul, lasă un comentariu și poți plasa comenzi online pe site-ul agromedic.ro.